Revin de data asta mai serios, fiindcă m-a impresionat foarte tare acest self-drive. În primul rând, mașina asta nu mai are decât o singură manetă, cea de semnalizare. În rest, n-are niciun buton, în afară de cele cu care activezi comanda vocală, până și comanda înainte sau înapoi o dai de aici, de pe tabletă, înainte, înapoi sau parc. Și self-drive-ul ăsta pornește așa. Take us to Home Goods in Mount Kisco. Ok, mi-a găsit locația, așa cum îi dau Start Self-Driving și iau piciorul de pe pedală. Și acum plecăm. Vreau să zic că sunt în parcare la Home Goods, la un fel de Dedeman. Deci suntem în mijlocul parcării și... Am pornit... Ești în mijlocul parcării. Da, dar nu vorbeam cu tine, poți să taci acum. Semnalizează singură, deci ceea ce mă impresionează foarte tare nu e ceea ce face, pentru că, da, e un robot, are o grămadă de camere, tot timpul evaluează ceea ce se întâmplă împrejur, știe unde are de mers. Scuze, ce ziceai? Ziceam că vreau să taci până când te chem eu. Bine, tac până mă chem. Da, bun, grozav. Deci, așteptăm să treacă vehiculele care vin din față, chiar dacă avem verde. Și o să aștepte până când trec mașinile din față. Uite, acum deja intră, pentru că mașina de acolo a luat-o la stânga. Deci, impresionează nu modul că face comenzile astea, ci cum le face. Adică, de fiecare dată reacționează exact așa cum aș reacționa eu. Rapid, hotărât, fără să fie violent. Singura dată când am avut o reacție violentă a fost când doi în fața mea s-au izbit pe autostradă la vreo 140 pe oră și atunci am frenat foarte violent. Dar suficient cât să nu mai izbesc pe mașina din față. În rest, eram la o trecere de pietoni, s-au apropiat niște oameni de trecere, mașina s-a oprit. Cel care a venit din față n-a oprit la trecere, încălcând clar legea, dar sesizând că cealaltă mașină trece, am trecut și noi repede. La un moment dat, și asta chiar nu-mi dau seama cum funcționează algoritmul mașinii astea, am oprit ca să dau prioritate cuiva care venea din dreapta. Mașina respectivă a încetinit și șoferul mi-a făcut semn să trec. Mașina a plecat și a trecut. La început, într-adevăr, ți-e un pic teamă. De aici o să luăm la stânga. S-a făcut roșu. Mă gândesc cât de complicat și de lung a fost procesul de omologare a acestui sistem, ca să dai drumul la atâtea mașini care merg singure pe... Uite, avem verde, sesizează că avem bandă specială pentru luat la stânga și a intrat fără să mai aștepte mașini din față. Și aici o să ieșim. Deci accelerăm și ieșim în bandă. De asemenea, în condiții de drum cum sunt astea, dacă ești pe banda 2 și din spate vine o mașină în viteză, se repliază frumos pe banda 1 și lasă pe ăla să treacă. De asemenea, schimbările de bandă printre mașini, dacă e cazul, le face în siguranță, dar rapid și hotărât. Când am mers înspre magazinul de unde am plecat, la un moment dat erau două benzi. Banda 2 o lua la stânga, banda 1 mergea înainte. Noi eram pe banda 2. Apropiindu-ne de semafor, mașina din fața noastră a semnalizat stânga și imediat ne-am repliat pe banda 1 unde mai erau două mașini. Deci sistemul este uimitor și dacă ăsta e viitorul, e clar că meseria de șofer s-a dus pe sfârlă, dar mi se pare că circulația este într-o siguranță deosebită. Ultimul meu drum a fost de 70 de km în care efectiv n-am intervenit. Respectă toată legislația rutieră, foarte repede se acomodează situației.
Chiar și atunci când situațiile sunt un pic mai complicate, în intersecții mai complicate, în zone unde ar trebui să stai să te gândești ce trebuie să faci, se mișcă repede și foarte precis. Singurul lucru pe care nu-l face, nu respectă viteza legală. Acum suntem cu aproximativ 120 de km pe oră într-o zonă unde e limitare la 90, da? După cum vedeți, toată lumea merge în ritmul ăsta. Ești acolo? Yeah, I'm still here. What's on your mind? Vorbește, te rog, românește și spune-mi de ce self-drive la Tesla depășește viteza legală afișată pe drumuri. Full self-driving-ul la Tesla poate depăși viteza legală pentru că e antrenat pe stilul uman de condus, care deseori merge peste limită și folosește judecata proprie bazată pe trafic, hartă și condiții de drum. Manualul spune că nu se adaptează mereu perfect la limite. De exemplu, pe pante în jos crește viteza. Semnele pot fi neclare sau profilele ca Hurry sau Mad Max îl fac să meargă mai rapid intenționat. Nu o să trag, dar în ce măsură modul în care conduce Tesla Self-Drive seamănă cu modul în care conduce un om normal? Tesla Self-Driving seamănă mult cu un șofer uman normal. Se adaptează la fluxul traficului, merge deseori peste limită ca oamenii, schimbă benzi agresiv în moduri ca Hurry sau Mad Max și folosește date de la alți șoferi Tesla pentru a imita comportament real. Totuși, e mai predictibil în unele chestii de bază, dar nu perfect. De aia trebuie supravegheat mereu. Consider că Tesla Self-Driving este la fel de sigur sau mai sigur ca un șofer uman? Datele Tesla arată că FSD Supervised e mai sigur. De exemplu, un accident la sute de milioane de mile față de media SUA de 1 milion, deci de 5-10 ori mai puține coliziuni. Totuși, criticii zic că statisticile sunt exagerate prin comparații greșite, iar manualul subliniază că nu înlocuiește șoferul atent și poate greși oricând. Nu greșește, dar greșește. Dar până acum la noi nu au greșit niciodată, așa că stau liniștit. Nu adorm, că n-am voie să adorm, că mă scoate din... mă oprește, dar... Nu. Bine faci că stai liniștit? No, bun, stați liniștiți și voi și eu o bere cu motor.